Salutați tuturor și bine la un nou pe canal. Astăzi este Snake Rivers și astăzi o să vedem ce putem să facem. Și vedeți că acum ne cere să ne logăm cu un cont, pentru dacă pierdem jocul, să putem să recuperăm cu contul pe care l-am făcut noi. Asta e poveste. Și acum ne învață și tutorialul și acela șarpe suntem noi. Un șarpe mic, simplu. Ok. Dacă mâncăm, le facem mai mari. Seamănă cu stițele eu decât că aici sunt shell. Și este și planeta asta verde. Nu este ca în stițele eu decât un spațiu negru. Sper să vă placă episodul și dacă vă place, nu uitați să vă abonați la canal și dați un like la clip. Bun, acesta este un magnet. Magnetul ăsta, în timp ce noi mergem, atrage alte fructe și noi ne mărim. Ăsta este mai bun decât celălalt skin care trage mai multe fructe odată. Bun. Că să nu ne lovim în cap. Ok, acum am văzut să spun și câțiva amici. Ok? Îi sper să-i pe amândoi. Poc, te-ai dus? Pac, te-ai dus? Pac, pac. Bun, pac și tu. Pac și tu și gata. I-am văzut pe jos, hai să ne punem și nume. Nu știu. Cum fac? Vezi că aici avem un mic chest și hai să ne scriem. Ok, un nou șarpe. Ok, fain. Mai avem și niște bucăți pe același șarpe. Ce bucăți putem să customizăm șarpele. Bun, acum acest chest este gratis. Și sunt în 4 ore. Custom size, hai să-i punem o bucată aici, o bucată aici, o bucată aici, o bucată aici. Și cam așa face. Colors, o să facem o culoare galbenă, o culoare roșie, galben, roșu, coadă verde, roșu și o să-i punem galben în cap. Și acesta este șarpele nostru. Dăm play, classic mode. Nu o să folosim niciun skin momentan. Poate să o folosim pe parcurs. Și acum vezi că am spus să creștem. Jocul merge puțin în lag, deoarece sunt foarte mulți pe hartă. Ok, asta este un fel de fantomă și se poate salva în cazul în care unul se bagă în fața ta și te-a încolțit. Da. Oricum, acum când ești mai mic, ai șanse mai mari să-i omori pe alții. Dar nu înțeleg cum am murit eu aici, că oarecum eu am văzut-o pe aia în cap. Da, asta e, ne dăm respawn și încep din nou. Am prins boost-ul și pic. Pe bune. Deci, nu cred că din nou s-a întâmplat același lucru.
Imediat vin. Bun. Ne spawnăm din nou și da. Sper să mai moarți repede. Ce să zic? Ok, suntem o fantomă acum. Pac. Ok. Acum o să vedem ce am putut să colectăm. O să dăm quit. Ok, văd că sunt foarte multe chesturi. Așa. Și de la Snakes avem 2 șerpi din toți. Bun. Mergem pe shop. Aparent. N-are că și mie vine. Ok, n-avem nimic pe shop aparent. Să stai să vorbești clar, dar nu așa. Bun. Nouă luptă clasică, pentru că nu avem niciun mod de joc nou, din păcate. Ok, am mic peștișor. Nu înțelege ce spui când vorbești. Ok, ăsta de lângă mine este un șarpe mai mare, cred că este și regele pe hartă. Mai bine mă pun cu ăla, că poate mă înșină. Ok, asta cu capul de sângi și a murit singur. La fel și ăla văd. Luăm noi hrana, de ce nu? Dacă tot nu ia nimeni. Ok, habar am ce am făcut ăstuia, dar am văzut. Mamă, cât am mai îi ăla. Noi tot focul aia verde, mă. Ok. În jocul ăsta, dacă ți-ai lovit de ceva, de o piatră, sau de un lucru care este masiv, ai pierdut. Ceea ce nu prea e bine. Uite, s-au rebuștat la tot cerem. Power-up ăsta este al meu. Hai bă, că a avut ghost. Ok, urcăm ușor în rang și vedeți că... Bun, mulțumesc. Nu știu cum am pierdut acolo, dar nu plâng. Alt cerbișor. Nu o să mă bag cu el, poate mă face praf. Nu. Wow. Nu. Ok, hai că n-am pierdut. Încet. Mergem pe aici. Ok, m-a bătut ăsta. Da. Ai auzit, nu? O să luăm magnetul. Cum? Are cu fireball. Închide-mi mama telefonul și du-te și mama. Darius. Ok, magnet destul și hai să vedem. Sper să mai mor direct acum. Ăsta e mare rău. Pe bune. Ori mă vezi eu cu capul de ceva, ori vine altul și mă face praf.
Dar n-am telefonul la mine. Nu am telefonul, nu știu unde naiba e. Cred că arătai. Bun. Serios. Hai că mai jucăm o singură dată cu respawn-ul. Hai din Minecraft. Deci, dacă vă treceți primul cu frumos de ghost, nu muriți. Ok, sunt o grămadă de share pe aici. Ok. Am jucat Battle Royale-ul și hai să jucăm un meci. Deci se rupe un vulcan, trebuie să ai grijă la lavă și dacă atingi lava ai pierdut. Ok, sau mai avem puțin de tot și trebuie să mai intre un singur om. Hai, bun. Am intrat și vezi că acum înseamnă ca celebrește eu. El e it ca celebrește eu. Ok, hai să schimbă culoarea. Și cred că lava o să înceapă să vină de pe acum. Și am pierdut. Ok, restart. Power-ul Magnibus. Ok, facem din nou aceeași chestie. Și acum sper să nu mai fac aceeași tâmpenie și să mor direct. Bun, hai luăm niște fructe. Cred că pe mapa, pe Battle Royale, nu cred că sunt power-up-uri. Sau dacă ar fi, nu știu eu. Ok. Jucam pe classic mod. Pentru că vezi că la Battle Royale nu mă descurc deloc. Ok, mergem magnetul. Ok, harta se este faină. E ceva bongo mare. E muzica e japoneză. Ok, încerc să nu mor. Că se sunt pe aici. Mâncare. Yes. Hai că n-am murit. E bine, mamă, cât e... sunt cu fantomă, zic că am murit ăla. Pac, și avem ghost. O simt că ghost-ul ăla, până când o să fie o situație foarte rea. Mă, frate, știe ăla să se ferească. Ok, s-a făcut încă o fantomă. Țâc! Ok, aici era să mor, recunosc. Aici era să mor toți.
Ok, făcut o prostie pentru că acum ați blocat. Ok. Quit. Și cam atât. România. Să fie multul. O să cu bine, achievement gun. Ok, mai dăm un battle și apoi o să încheiem și noi episodul. O să fie destul de lung. Nu uitați să vă place episodul, să vă abonați și să vă abonați și să dați like la canal. Să vă dați la videoclip, nu mai merg. Strângem multă mâncare. Uite și aici, aici. Mamă, dar ăsta e mare rău. Hai bă, că ne fură totul fantomul ăla. Și noi cu capul în copac. Ok. Hai să stăm și în acest episod. Dar să episodul să fie ceva mai lung episodul. Dar acum trebuie să mă grabesc pentru că trebuie să plec undeva și dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să vă abonați și dați un like. Pa!